Salutare, dragi prieteni! Astăzi vreau să vă învăț cum puteți să câștigați bani online și anume vă voi povesti despre Joomla. Joomla este o sistemă care plătește câte 2 sau 4 dolari pentru fiecare referal adus de dumneavoastră. Pentru a începe să câștigați cu Joomla este necesar să vă înregistrați, linkul îl veți găsi în descriere și accesând acest link veți ajunge la o astfel de pagină unde va trebui să introduceți adresa dumneavoastră de e-mail. Este necesar ca să introduceți adresa dumneavoastră reală de e-mail, nu una fake, deoarece va trebui să confirmați înregistrare. După ce ați introdus adresa de e-mail, pe poștă veți primi un astfel de e-mail cu denumire Action Required și pentru a vă activa accountul este necesar să faceți click aici, Activate Your Account. După ce ați dat click acolo, veți ajunge la o astfel de pagină unde se numește zona membrelor și pentru ca să câștigați cu Joomla este necesar să deveniți Elite membru. Pentru a deveni Elite membru urmăriți acești 7 pași în care fondatorul Rina Van Boven vă învață cum să deveniți Elite membru. Însă dacă ceva nu vă este clar, lăsați un comentariu și în scurt timp voi posta un video unde eu vă voi învăța cum să deveniți Elite membru. După ce ați devenit Elite membru, dumneavoastră aveți acces la panelul de afiliere, unde veți primi un link cu denumirea Affiliate Link și misiunea dumneavoastră principală este să promovați acest link. Cu cât mai bine îl promovați pe rețelele de socializare și aduceți mai multe persoane, cu atât veți câștiga mai mulți bani. Joomla plătește câte 2 dolari pentru persoanele care nu sunt vorbitoare de limba engleză și câte 4 dolari pentru persoanele care sunt vorbitoare de limba engleză, adică pentru persoanele din Statele Unite și Marea Britanie. Dacă v-a plăcut acest video și sunteți interesat cum să câștigați cu Joomla, nu uitați să vă abonați la canal, să dați un like, un share și să lăsați un comentariu pozitiv. Vă mulțumesc, cu voi a fost Iulian, toate cele bune, ne vedem în curând!